Mi-aș dori, mi-aș dori, mi-aș dori o lume fără războaie, copii abandonați să nu mai plângă în zadar. Mi-aș dori ca omul să iubească din nou, să nu mai stea, să nu mai stea flămând privind cerul gol. Mi-aș dori parlamentari cu suflet curat, nu marionete vândute pentru alt împărat. Și dacă toți suntem doar praf trecător, măcar să lăsăm iubire în urma tuturor. De mic copil am înțeles ceva, fericirea nu stă în vile și valută grea. Aveam puțin, dar împărțeam mereu un zâmbet cald pentru omul ce plângea mult. Unii s-au născut cu totul pregătit, alții trag o viață pentru un salariu obosit. Unii dor flămânzi și tac în întuneric, în timp ce bogații joacă lumea ca pe o afacere. I-am dorit oameni sinceri și loiali, dar mulți uită de suflet când ajung special. Când au de bani, uită că suntem egali și vând tot pentru niște pere și bani. Noi nu trăim pentru palate și aur, și pentru oamenii ce ne țin sufletul viu. Dacă ai iubire, încă n-ai pierdut. Într-o lume unde mulți deja s-au vândut, ridic paharul pentru cei răniți, pentru cei săraci și pentru cei loviți. Vox străzi încă spune adevărul gol într-o lume rece, cu inimă de beton. Sufletul meu nu-i pentru oricine, l-am ascuns prea adânc să nu-l rupă nimeni. Dar mi-aș fi dorit să-l pun în fața tuturor, să las ceva curat într-un timp murdar și gol. Mi-am dorit să râd privind stelele sus, nu să sting lacrimi când orașul m-a distrus. Mi-am dorit să văd zâmbete reale, nu măști perfecte și priviri goale. Dacă nu iubești, îți dau din sufletul meu. Stau lângă tine când simți că totul e greu, că omul nu-i făcut să lupte singur într-o lume unde ura vine zilnic. Mi-aș dori ca viața să nu mai depindă de bani, ca oamenii să nu mai uite cum e să fie oameni. Și poate într-o zi strada o să învețe ea să iubească. Mă întreb uneori cine sunt eu, un simplu om cu credință în Dumnezeu. Nu vreau statul și nici fainul falsă, doar să nu mai văd speranța distrusă. Mi-aș fi dorit să rămân copil uneori, când o ciocolată îmi vindeca toți norii. Azi lumea leargă doar pentru card și uită că sufletul nu poate fi cumpărat. Am rând de la vorbe și trădări, de la oameni ce vând tot pentru validări. Dar chiar și așa împar ce am la masă, că iubirea valorează mai mult decât o casă. Și dacă într-o zi nu o să mai fiu, vreau ca Vox străzii să rămână viu, ca o voce pentru oamenii fără glas, pentru cei ce încă mai cred în bun rămas. Mi-aș dori o lume fără războaie, copii abandonați să nu mai plâng în zadar. Mi-aș dori iubire între oameni din nou, și România să nu mai ducă dorul greu. Noi suntem vii cât încă iubim, cât încă iubim, aproapele și simțim. Vox străzii nu vorbește despre lux și bani, ci despre suflet și despre oameni. Iubirea ne poate salva.